Bună ziua, dragii mei raci! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea sunt valabile pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în rac. Eu sunt Meme și, ca de obicei, împreună vom vedea despre ce este vorba în luna octombrie și care sunt provocările la care trebuie să avem poate grijă. Pentru voi, dragi raci, octombrie vine cu foarte mult mister și cu foarte mult romantism în zona relațiilor, mai ales în cea de-a doua săptămână a lunii octombrie. Este important să căpătăm așa o claritate mentală asupra lucrurilor, mai ales acum că la început de luna octombrie, pe data de 2, Mercur iese din retrogradare și ne susține zona de intelect. S-ar putea ca în această lună să fiți așa mai visători, imaginația voastră să lucreze activ și să cădeți într-o sferă a iluziilor care poate nu sunt neapărat conforme cu realitatea. Chiar dacă realitatea este mai neplăcută, este totuși realitatea în care ne aflăm și este bine să o acceptăm exact așa cum se înfățișează, cum se arată lucrurile. Când Mercur iese din retrogradare, este posibil să aflați ceva secrete din trecut sau situații din trecutul vostru să iasă la lumină în legătură cu planurile importante din viața voastră. De asemenea, este bine să fiți cu atenția sporită asupra persoanei pe care voi o îndrăgiți sau poate vă îndrăgostiți de cineva care este așa foarte misterios, învăluit într-o lumină misterioasă pe care voi nu o puteți înțelege, dar ochii mari, ca nu cumva această persoană să aibă și intenții ascunse. Este o lună care poate produce pentru voi schimbări majore și importante în sfera relațiilor, dar în sfârșit veți putea duce la bun sfârșit lucruri pe care voi voiați să le faceți de mult timp și pe care le aveați în plan de ceva vreme. Eclipsa de soare din data de 25 octombrie vă poate aduce chiar o relație nouă în viața voastră, ceva ce va avea fără îndoială un puternic impact transformațional și profund în suflet sau asupra voastră. Pe plan profesional, ieșirea lui Mercur din retrogradare aduce deblocarea unor situații cu care voi tare v-ați confruntat în ultima vreme, fie negocieri care au rămas în aer, fie vânzări care au scăzut în ultima perioadă, fie lucruri care nu se materializau. Toate acestea i-au sfârșit, iar spre sfârșitul lunii octombrie, iată-i Mercur retrograd, planul vostru financiar, finanțele, bugetul vostru se stabilizează încet, încet. Veți reuși chiar să achitați și niște datorii de care, de altfel, este și foarte bine să scăpați dacă aveți cum, chiar dacă acest lucru înseamnă să fiți mai cumpătați și vă strâmtorează puțin, cel puțin o perioadă. Este bine să fiți chibzuiți și atenți la bugetul vostru. De asemenea, este bine să fiți indulgenți cu familia în perioada aceasta, este bine să evitați conflictele cu ei, pentru că până la urmă ei sunt cei care vă pot sprijini întotdeauna pe plan emoțional. Provocări mari de sănătate voi nu aveți, însă la nivel de emoții veți avea așa cumva un tumult, să spunem acolo, în forul vostru lăuntric, veți fi poate ușor mai emoționali. Ei, familia este cea care vă va sta alături să vă readunați, să vă reculegeți și așa mai departe. Haideți să vedem ce spun și cărțile. Pentru relația de iubire sau pentru sfera de iubire, pentru carieră și bani și pentru sănătate, câte două cărți. Bun, haideți să vedem, dar înainte de a începe cu cărțile, vreau să văd o carte oracol, care este tema principală a energiei pentru voi aici în luna
octombrie. Este timpul să vă ridicați, este timpul poate să ieșiți din această sferă de visare, este timpul să vă îndrăgiți, da, să vă îmbrățișați imaginația, dar în egală măsură și să stați cu picioarele pe pământ, adică să nu pierdeți contactul cu realitatea, după cum am spus anterior, să fiți așa cu băgare de seamă și să găsiți un echilibru, exact cum spune și balanța, între ceea ce este imaginar și ceea ce este real în viața voastră. Dar este o lună care vă ajută, cel puțin la nivel de relații, să vă transformați profund, atât relația de iubire, cât și poate viziunea pe care o aveți despre aceasta. În iubire avem cartea Judecata și Cavalerul de bâte. Sunteți plini de pasiune, iată, voi s-ar putea să fiți așa atrași de o persoană magnetică, de o persoană misterioasă care pare foarte închegată, care poate părea șarmantă și magnetică. Este foarte bine să vă păstrați ușor calmul, este bine să păstrați ochii deschiși și să vă folosiți și rațiunea, nu doar sufletul. Cartea Judecată aici poate însemna o împăcare, poate însemna o iertare, poate cineva vine și vă oferă scuze. Cavalerul, în general, este o carte a mesajelor, să vină cineva către voi care vă cere scuze, să aibă o abordare din aceasta misterioasă și să fie învăluită așa într-o aură magnetică, să nu-i puteți rezista, dar atenție, pentru că Judecata spune și să ne păstrăm claritatea mentală, să fim raționali și să vedem exact despre ce este vorba înainte de a ne avânta în necunoscutul și misterul acestei interacțiuni. Au ieșit două cărți, iată cum spuneam și în previziunile astrologice, persoana care vine către voi are ceva intenții ascunse pe care nu le știți neapărat. Dacă este cineva din trecutul vostru, pentru că aici este vorba de o împăcare, poate fi vorba și de o împăcare și de aceste scuze, vor ieși la lumină, vor ieși la iveală niște lucruri din trecutul vostru, un adevăr pe care voi încă nu îl cunoașteți, care vă va ajuta în luarea unei decizii importante pentru voi. Este un moment bun să scăpați de acest conflict, să scăpați de ceartă și de să vă luminați sufletul și mintea în sfera emoțională pentru a putea evolua și merge mai departe. Veți avea și o alegere de făcut aici, o decizie importantă asupra căreia este bine să cugetați și să nu vă lăsați ghidați așa de ceea ce credeți voi că este mai bine, ci să fiți ușor pragmatici, să aveți toate datele problemei. Avem temperanța și cumpătarea. Să nu acționați poate din impuls, pentru ca mai apoi să fie nevoie să dați 2, 3 pași, 5 înapoi. Și cumpătarea și judecata vorbesc despre a ne cere scuze, despre a relua, despre vindecarea unei relații din trecut sau despre a lua așa un avânt de nestăvilit, de neoprit într-o direcție nouă. Lucrurile se vor desfășura relativ repede, drept urmare să nu fiți luați prin surprindere de această putere magnetică, ci să analizați bine ceea ce vă spune și sufletul, dar și mintea. Cumpătarea vă spune și să vă folosiți intuiția, pentru că este important să o ascultați, da? Și să rămâneți în contact cu realitatea voastră. Bun. În sfera carierei și a banilor, iată aici voi ați vrut să faceți niște demersuri importante. Dacă vorbim de o afacere, ați vrut probabil să vă extindeți. Dacă vorbim despre un serviciu, ați vrut mai multă responsabilitate, ați vrut să promovați, ați vrut să avansați sau poate ați avut niște discuții sau poate așteptați niște vești de la șeful vostru. În această lună, în octombrie, aveți șansa să scăpați de aceste amânări, să mergeți mai departe, însă finanțele, dacă voi vă doriți mai
mult mai mult decât aveți acum. Pentru moment lucrurile cel puțin se stabilizează. În viitorul apropiat poate, sau mai îndelungat să spunem, nu apropiat, atunci veți avea ocazia să începeți ceva sau să obțineți ceva glorios, mai mare decât aveți acum, bugetul vostru să se extindă. Pentru moment este bine și recomandarea cărților spune să fiți chibzuiți cu ceea ce aveți deja, pentru că veți reuși să ieșiți din acest cerc, poate unul al datoriilor în care voi vă învârteați deja de ceva vreme. Confuzie, da, pentru că ați tot suferit amânări, ați tot avut conflicte, discuții. Această energie, această frecvență aici se datorează și lui Mercur retrograd și poate contextului sau vieții voastre, evenimentelor care s-au petrecut acolo, însă veți fi ajutați de planeta Saturn în această lună să închideți niște cicluri din acestea, niște lucruri pe care le-ați tot dus în spate de ceva vreme bună. Se închide perioada aceasta și veți reuși să achitați indiscutabil ceva datorii, să înapoiați niște bani sau niște credite sau ce aveți dumneavoastră acolo, sau să terminați cu o corvoadă financiară, chiar dacă acest lucru înseamnă să fiți ușor cumpătați și poate să vă rămână foarte puțini bani la dispoziție pentru micile plăceri ale vieții. Veți avea un nou început, odată ce vă eliberați de această mică povară financiară sau de aceste lucruri care sunt rămase acolo și vă tot trag înapoi, bugetul vostru se va stabiliza și veți avea ocazia să pășiți către un nou început, către o stare de abundență, către împlinire și financiară. Iar la nivel de sănătate, aici, exact cum vă spuneam, familia este sprijinul vostru, familia vă susține acolo de fiecare dată, sunteți împliniți emoțional, veți avea nevoie de suportul familiei pentru aceste probleme care vă macină, dar la nivel emoțional voi sunteți un semn de apă, voi sunteți sensibili și intuitivi și voi sunteți cei care se bazează cel mai mult sau pentru care cel mai mult familia contează. Avem aici steaua și familia voastră reușește să ajungă pe drumul propriu și familia voastră are nevoie de vindecare și împreună sunteți o forță. Poate copiii voștri, nu știu, aveți copii care se înscriu la ceva cursuri de medicină sau poate sunt medici sau poate lucrează în domeniul acesta sanitar. În tot cazul, cu sănătatea veți sta bine, orice mică provocare ar putea apărea aici este de foarte scurtă durată și se vindecă repede. Pusnicul, eremitul, fecioara. Aici este nevoie să aveți grijă la musculatură, la stomac, să aveți grijă la regimul alimentar, la a nu sări peste mese, este foarte important pentru voi aici și se repetă 10 de monede. Evitați conflictele cu familia voastră, repet acest aspect pentru că este foarte important în luna octombrie pentru voi, pentru că din cauza unor certuri, dacă le aveți cu familia, acolo este provocarea și puteți suferi din această pricină și este practic inutil să vă certați cu cei care poate vă iubesc cel mai mult în lumea aceasta. Și împărăteasa, lucrurile stau bine la voi pe sfera sănătății. Împărăteasa este cartea planetei Venus. Venus guvernează Taurul și Taurul este responsabil astrologic cu partea gâtului nostru. Atenție la răceli, la tuse, la sinusuri, la răgușeală, dureri în gât și așa mai departe. Bun, pentru relații aici, pentru iubire, vreau să iau o carte oracol.
Ești epic, cineva vă va face să vă simțiți foarte puternic, voi sunteți foarte puternic, este foarte important în această lună să aveți foarte mare încredere în voi și să nu vă lăsați, poate își pun în ghilimele, păcăliți de cineva care vă hrănește și vă suflă, vă șoptește în ureche cuvinte de pasiune. Atenție la intențiile acestei persoane, că poate sunt ușor ascunse. Până spre sfârșitul lunii vă veți lămuri exact, veți descoperi exact despre ce este vorba și care este situația reală, astfel încât să puteți face pași înainte. Ca semne astrologice avem aici Pești, Scorpion, Săgetător, Leu, Berbec și Săgetător. Am spus semnele de foc. Aici avem Berbec, Pești, Scorpion, Săgetător, Leu și Taur la sfera serviciului sau a banilor, iar la sfera carierei avem Rac, Rac, Vărsător, Fecioară, Taur. Mai iau talismanele magice, câte unul pentru fiecare sferă. Iată, pe familie mi-a apărut deja. Mi-a sărit singură. Bun. Pentru relație, iată, vă simțiți un pic constrâns. În imaginație, am spus la început că imaginația s-ar putea să vă joace feste, să vă faceți voi așa niște scenarii sau să trăiți în iluzie, să nu vă lăsați păcăliți în această lună, da? Este foarte important să lăsați și să tratați energia corespunzător, să luați lucrurile exact așa cum se prezintă și să evitați să fiți poate naivi, poate creduli. Este foarte bine să fim empatici și deschiși la oameni în general, dar nu vă lăsați păcăliți în această lună, pentru că cine vă transmite mesaje nu este neapărat nu că de bună credință, are și intenții ascunse acolo, nu știți tot adevărul încă. Pe sfera bugetului, iată, aici poate primiți ajutor de la cineva drag, de la cineva care vă iubește, de la cineva care vă susține sau poate la locul de muncă sunteți apreciați și datorită acestor lucruri reușiți să duceți la bun sfârșit aceste lucruri, poate datorii, poate cheltuieli pe care voi le aveați, să scăpați de ele. Iar în zona familiei aveți inițiala G, poate G veni de la grup, că doar voi în grup sunteți o putere, sau poate există exact o inițială G, sau poate locuiți în vreo țară cu G, în Germania, în Grecia și nu numai, evident, ceva în tot cazul are legătură cu inițiala G aici, la nivel de sănătate și la nivel de împlinire emoțională. Cam atât pentru voi, dragi raci. Să fiți bine, să intrați în puterea voastră, să vă aliniați, să fiți echilibrați, să lăsați iubirea să vină către voi și să reușiți în tot ceea ce vă propuneți pe întreg parcursul lunii octombrie. Vă îmbrățișez cu drag și până pe data viitoare vă spun la revedere!